uitat în glod. Vine primăvara, glod avem în toată țara și gunoaie pe câmpii, hai să le adunăm copii. Sare, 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 sare capra mărunțel, iar în jurul caprei iată și chirtoacă frumușel, iar în jurul caprei iată și chirtoacă frumușel. Fie, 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 fie glodul an de an, ca să crească mari borțile, precum crește grâul lan. Să crească mari borțile, precum crește grâul lan. Bună ziua! Da, eu sunt Geta from de la Moldova și vreau să... Da, așa de clas vântul ăsta mă suflă pe sub... Mă nițică, mi-o răcorește. Nu-mi fac în cazul, 2 secunde, așteaptă. Vreau să vă felicit cu prima zi de primăvară. Vreau să vă spun să dea Dumnezeu ca ghiocelul primăverii să încolțească în sufletele voastre, să fiți înconjurat numai de peisaje frumoase oferite cu drag de toată lumea. Da, normal și pentru domnul Chirtoacă, vreau domnul Dorin să te felicit și vreau să spun că nu numai tu ai trăit 7 ani în glod, dar am trăit și eu chiar vreo 18 anișori, slavă Domnului, știi? Și eu așa tare mă gândim, zic, Doamne, când să ajung la Chișinău, că acolo e frumos, acolo nu-i glod, nu-i rapăn, și am ajuns dintr-un glod în alt glod, dar nu-i mică, și hai să-i colb, cum spune ăsta, unchiul, auzi, neneghim, nu vrei să îmi pui un... Am ușa să fac, Chirtoaca să facă, el, Dorin Chirtoacă mâine să facă. Și vreau să vă felicit, dar și sunt și pe gâștile, gâști, ga, vreți curățenii, da. Și nu fiți supărați pe domnul Dorin, pentru că el întotdeauna strădui pentru noi, el pe noi ne ovajește și aceste flori pentru toți care fac ca orașul nostru să fie prosper. Dar cum... Ghena! Nu mă enerva că pamușa am strup ghiocelul cu toporașul. Ghenuț are ghiocel, dar eu am toporaș. Florile primăverii. Hai că s-au adunat aici țârcul Moldovii. Domn Chirtoacă, cum spuneți dumneavoastră, ăsta-i colb și nu-i glod. Da, mămii voastră, eu de viață. Vorba și ea, idilul capitalei, numai că eu în loc de ei am să spun D. Idilul capitalei și clasna. Și că uitați-vă magia asta pentru Europa, ca să nu-ți măscărești chișoarele, te încalți, așa că nu eram eu la școală. Eu făceam, ca să intru în școală și n-am glod, face așa, hop, și noi iut. Florile las-le aici pentru... Domnul Chirtoacă, veniți și luați ghiocei. Hai, gata.